Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată, ca de obicei, să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii februarie, mai precis perioada cuprinsă între 23 și 28 februarie. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu pot începe lectura, sau cel puțin nu înainte de a le mulțumi tuturor celor care mă susțineți prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal, să le urez bun venit. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că mesajele v-au adus claritate, ghidare sau pur și simplu liniște interioară, nu ezitați, abonați-vă, vă invit cu mare drag să o faceți. Cum de-al minteri puteți susține acest canal printr-un simplu like. Pentru cei care se întreabă, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite. Unicul lucru necesar este dorința voastră. Haideți să vedem, dragilor, unde și cum sunteți acum. Și avem delfinii, ochiul și corabia. Să știți că e o anumită colaborare, o anumită conexiune care, pe de o parte va crea anumite invidii, pe de altă parte vă poate proteja, dar va face o schimbare de direcție sau poate chiar va duce la o călătorie. A spune că este un dram de noroc. E și un dram de noroc aici, legat de conexiunea voastră cu anumiți prieteni, cu o anumită relație sau cu cineva din familie, în care veți atrage o karmă bună, ca să zic așa, iar asta cu siguranță va duce la la o protecție, la o energie care îți va deschide un nou drum sau îți va deschide chiar o călătorie la propriu. Este interesant că viața voastră are posibilitatea, cel puțin în această ultimă săptămână din februarie, să meargă către o nouă direcție, către poate locuri necunoscute, situații necunoscute, dar este ceva care ține de viitorul vostru. Așa că această conexiune, această cooperare, cum am mai spus, chiar dacă poate crea și un pic de invidie, totuși vă protejează și vă direcționează. E ca și cum, la modul cel mai simplu, ca și cum, Doamne, Doamne, de acolo de sus, sau Universul, mă rog, cine vreți voi, în funcție de ce credință aveți fiecare, vă ia așa de mânuță și vă ia dintr-un loc și vă pune în altul. Și zice, nu, uite, ăsta este noul tău drum sau noile tale experiențe. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 23-28 februarie? Ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 23-28 februarie? Ia să vedem. Cât de interesantă devine lectura voastră. O provocare interesantă, dar în același timp, zic eu, și înțeleaptă. Avem un 7 de spade. Se vede clar aici cu asul de monede că, într-adevăr, să știți că există un moment cheie în această săptămână în care o mare șansă pentru voi, în special pe partea asta de bani, de muncă, va duce către noi începuturi. Dar provocarea este în felul următor. Ori
să faceți față unei anumite trădări, ori să încercați să nu mai fugiți de o anumită situație și să o înfruntați în mod direct, ori să ieșiți dintr-o poziție vulnerabilă, fragilă, în care voi poate încercați să scăpați în cea mai bună manieră. Ideal ar fi cumva acest îndemn de a rezolva respectiva situație, respectiva problemă, indiferent despre ce este vorba, să găsiți cea mai bună formulă pentru a o rezolva. Pe de altă parte, putem vorbi de o lecție. Putem vorbi acea lecție în care trebuie să abordezi lucrurile mult mai strategic și cumva să-ți cunoști mult mai bine interesul. Poate că provocarea ar fi pe partea asta a atenției. Să fiți mult mai atenți la acele persoane care v-au demonstrat că nu mai puteți avea încredere în ele. Haideți să o luăm așa pe bucăți. Nu știu, pe partea asta profesională, această lipsă de încredere la locul de muncă vis-a-vis poate de șef, colegi, angajați, este ca un test, mai mult ca o lecție, că încrederea se câștigă și nu se oferă așa brusc. Pe de altă parte, e posibil ca pentru unii dintre voi, dacă sunteți în căutarea unui job, ar fi bine totuși să încercați să căutați prin acele contacte mai vechi. Pentru că, din câte văd aici cu asul de monede, ca să puteți profita de această șansă, de această mare oportunitate care vi se dă și care, efectiv, poate chiar însă și această mișcare de a aborda persoane, contacte, relații mai vechi. Și vedem foarte bine că aici e vorba de o colaborare, de o conexiune între voi și cineva. Este o mișcare promițătoare, este o mișcare care vă poate aduce vești bune, dat fiind că avem și pajul ăsta de bâte, care nu numai că îmi vorbește despre noi începuturi, îmi vorbește strict de vești bune, de schimbări pozitive în viața voastră și e posibil chiar să descoperiți informații importante, lucruri importante care să vă ajute să vă construiți ceea ce vedem noi aici, să vă schimbați un pic direcția și să vă construiți cel puțin, poate nu neapărat pe termen lung în viitor, dar cel puțin pe o perioadă destul de bună, următorul pas. Pe de altă parte, avem aici zodii de foc, cum sunteți și voi, puteți fi foarte bine voi și chiar dacă aveți o anumită vârstă, pajul de fapt te îndeamnă să nu renunți și să o iei de la capăt. Pajul, lăsând la o parte că reprezintă noi începuturi, reprezintă acea energie, cum să spun eu, care nu este neapărat matură, care a ajuns în situația în care să se simtă neputincios precum un copil, precum un adolescent care nu știe ce se va întâmpla și ce va fi de viața lui. Important este, pentru a vă recăpăta acea energie matură, adultă, știți cum e, odată ce ești jos, te gândești dar aici s-a ajuns, dar pot să mă ridic. Și asta este un pas important. Atât asul cât și pajul de bâte, de fapt, sunt pași importanți pentru că reprezintă intenția voastră de a nu vă lăsa și de a vă ridica, de a o lua de la capăt. De asemenea, aș mai putea vorbi de faptul că, nu știu, pe partea asta sentimentală există încredere, cum să spun eu, sau mai degrabă aș spune că încrederea pentru voi este crucială, mai ales în relații. Și pentru unele relații e posibil această încredere atât de importantă
Nu știu, chiar dacă s-au avut anumite probleme în relația voastră, aș merge foarte mult pe ideea asta că au fost lucruri nespuse, au fost lucruri care nu s-au spus, ori la momentul când trebuiau, ori încă vă mai frământă sau voi aveți anumite lucruri de spus pe care le-ați ținut în voi. Ideea este în felul următor, mai ales pentru cei care sunteți interesați de viața asta sentimentală, în special de pereche. Există tentația și provocarea este a ceea ce fac. Aștept sau încep să acționez. Așteptarea în cazul de față nu știu cât de mult bine ar face. Șaptele de spade este o energie, reprezintă o energie în care cumva spune, știi, cumva trebuie să acționezi, fă-o strategic. Pentru că așteptarea s-ar putea să înrăutățească și mai mult lucrurile. Și atunci, dat fiind că avem și acest as de monede care îmi vorbește totuși de posibilitatea de a rezolva ceva în relațiile voastre. Iar pajul de bâte îmi spune că există posibilitatea ca poate pasiunea să se reaprindă în cazul în care există probleme. Chiar aici am o sugestie pe care unii dintre voi o pot lua în considerare, și anume faptul că o călătorie în doi chiar ar putea rezolva, să zicem într-un fel sau altul, ar putea avea acea discuție calmă, constructivă și nu destructivă. Cei singurei ar spune că posibil să existe cineva interesat de voi, cineva care, nu știu, să vă urmărească, să afle lucruri despre voi, sau poate voi la rândul vostru, nu știu, sunteți interesați de cineva într-un mod un pic mai ascuns, un pic mai nu pe față, iar acest as de monede să vină cu totuși optimism și cu dorința asta. Nu e problemă dacă e nevoie să schimb ceva, sunt dispusă să fac aceste schimbări, și asta e valabil și pentru ceilalți care poate nu sunt interesați neapărat de ce fac cei singuri în viața lor sentimentală. Ce este foarte important, că sunt șanse ca cei singuri să cunoască o energie poate din același semn sau zodiacal, sau poate din alte semne de foc, berbec sau săgetător, care să, pur și simplu, de care să vă simțiți atrași, și nu neapărat de apariția lor fizică, cât de atitudinea lor foarte energică și foarte aventuroasă. Dar așa, per general, nu este o săptămână rea, și din câte văd și oracolul ceștii de cafea și tarotul îmi expun cam aceeași energie. Există conexiuni, există colaborări care vă pot ajuta, vă pot proteja și vă pot schimba, ca să zic așa, viața într-un mod mult mai pozitiv. O nouă direcție, vă arată o nouă direcție, care, cel puțin pe termen mediu, poate să fie chiar foarte bună pentru voi. Este un moment de cotitură, aș spune. Haideți să vedem acum ce spun constelațiile pentru dragii mei din Leu în săptămâna 23-28 februarie. Ce mesaj are pentru voi, dragilor din Leu? Opa! 3, haideți să le parcurgem. Și avem Orion, care ne vorbește de spirit curajos și aventură, să înfrunți, fii curajos și înfruntă teama și criticile, caută noile experiențe și, cum să spun eu, setează-ți deja noile așteptări, noile proiecte. E ca o trezire, să ți se aducă aminte, domne, reiați acel spirit curajos și de aventură și lasă în urmă ceea ce spun invidioși, cei care te critică, înfrânge, ca să zic așa, această teamă de a fi criticat, de a fi
Energia ta trebuie să se poziționeze pe nou și pe noi direcții, pe noi experiențe. Și ce să vezi, avem și pasărea Phoenix, care vine cu o renaștere, cu speranță și spune așa: la fel, a face față dificultăților te menține într-o reziliență, te face să schimbi poate multe în felul în care vedeți voi lucrurile, să vă redescoperiți pe voi în primul și în primul rând. Crede într-un viitor mult mai bun, ai încredere în speranță. De fapt, mai degrabă aș spune, nu renunța la speranță. Și avem și cel de-al treilea, Xifias, care ne vorbește de determinarea vitezei. Și spune așa, că încă o dată se repetă, să îți setezi propriile, unde vrei tu să ajungi, dorințele tale. Încearcă să eviți procrastinarea, încearcă să eviți să amâni lucrurile. Hai, lasă că nu e timp acum, hai, lasă că le fac mai târziu. Lucrurile astea se întâmplă de obicei atunci când ceva ne deranjează, ceva simțim că nu putem să-i facem față și atunci încercăm să le tot amânăm, dar după cum bine am văzut încă de la Orion, trebuie să la un moment dat să-ți înfrângi teama și să înfrunți problema fățiși. Menține o minte agilă și răspunde repede la provocările și schimbările care apar în viața ta. Atât schimbările cât și provocările, să știți că sunt cumva interconectate, pentru că o provocare pe care o înfrunți poate să aducă la rândul ei schimbări importante în viața voastră. Deci nu fugiți de ele, dragilor, înfruntați-le cu curaj, setați-vă ceea ce este important pentru voi și în felul acesta, cu siguranță, în afară de faptul că vă veți transforma în interiorul vostru, veți ști că puteți să, din punctul ăla cel mai jos, unde poate unii dintre voi ați ajuns, vă puteți ridica și asta este important și nu o spun ca să sune frumos, o spun din proprie experiență. Te poți ridica de jos și nu odată, de multe ori. Dar trebuie să ai voință, să nu-ți pierzi credința în primul și în primul rând și să ai curaj și să spui asta este, se mai întâmplă. Eu trebuie să vă spun că pentru voi, cine ascultă lecturile mele anuale pentru 2026, chiar v-aș îndemna să nu vă pierdeți speranța, pentru că cel puțin din punct de vedere astrologic, cam de pe la sfârșitul lui iunie, lucrurile se vor schimba, energiile se vor schimba foarte mult în ceea ce vă privește. Și e păcat. Știu că nu este prima jumătate a anului pentru voi, nu este una tocmai wow, dar eu zic că nu este nici ceva la care chiar să nu puteți face față. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet ca această lectură să vă fie adus ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții, dacă nu personale, cel puțin în general. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, nu uitați, dragii mei, sunteți cu siguranță suflete frumoase, așa că zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.